Intră, dragul meu. Nu fi modest, nu fi. Nu te hrăni doar cu tupeu. Nu am uitat a mă iubi. Poți rămâne încălțat. E mult noroi aici. Și fără tine. Sunt sigură că n-ai uitat să schimbi tu cinstea spre mai bine. Tu intră, dragul meu. Tu intră. Chiar de n-ai fost tu invitat? Mirosul aspru tot de mintă, somnul meu adânc l-a alungat. Mă întreb de te-am iubit? Nu știu. Găsești răspuns pe rafturi. Tu știi că a tău suflet cioplit știa să-mi lase sfaturi. Cu ușurință mă lăsa să plâng eu hohote în vânt. Eu știu, oricum nu-i păsa sincerul meu cuvânt. Nu-i păsa de te iubeam. Eram o simplă gară nudă în care iubiții numeam mici pasageri pe undă. De ce nu mai zâmbești? Te-am speriat cumva? De ce începi să lovești atât de dur în conștiința ta? Nu fi modest, iubite! Nu fi. Nu fi modest, iubite. Poate un ceai? Sau poate un coniac? Tu n-asculta uitări pripite că s-au hrănit cu un vis prea sac. Vrei un tichet în noua undă? Chiar și reduceri vrei să-mi ceri? Ți-e dor de gara undă. Pe noua undă încep să speri. Bine, ia loc pe această bancă suplă. Eu am să spun doar câteva cuvinte și să înțelegi tu, rege, după de ce al tău cuvânt mă minte. Tu ai intrat fără ca să te invit. De parcă erai sigur că nu o să ai alungare, că te iubesc la fel de mult cum te-am iubit și sunt la fel în așteptare. Din nou, în inima ferice, cu ochi modești, tu ai intrat. De parcă ai uitat, cumplice, că la sfârșit erai bărbat. La fel, uitase și ce e aroganța. Și cum spuneai, că e ușor să uiți. Și astupi cu dragi minciuni tu fața, ca să mă poți tu să mă... Și cel mai amuzant îmi este când spui că te-ai schimbat, în timp ce întorci tu ochii peste la o ispită ce-a urmat. Ce vrei să-ți spun? Și să-ți povestesc? Că-mi urlă dorul mut? Că n-am uitat să te iubesc și te ador la fel de mult? Te rog, iubite, pleacă. Nu trebuie să joci ieftin spectacol. Nu mai e acea scenă stricată. Am lecuit ca prin miracol.